Salutare! Încep o nouă serie de videouri. Îmi pare rău pentru timpul în care n-am postat. M-am mutat din nou în cămăruța mea mică de la Cluj. Am aranjat cât de cât, vă pun imediat un video despre cum îmi arată acum. O cămăruță simplă, a fost un dormitor inițial aici sus, este destul de micuță, dar aici trebuie să înferesc un pick up-ul ca să intru, dar este ok pentru a lucra. Ce să zic, aici am pus toate piesele și plăcile de rezervă, fiindcă e foarte mic, trebuie să țin spațiul tot timpul organizat. Da, asta este, sper să fie ok, să vă placă și vouă, pentru mine e fain. Vreau să încep o serie nouă de videouri. Am primit niște solicitări să discut despre scule, despre ce e nevoie să începem în domeniul ăsta reparațiilor electronice și cred că e chiar o idee bună. Voi începe cu chestiile astea. Astăzi voi filma un episod despre sculele mele. Acum vreau să vă arăt ce am, ce folosesc, ce nu prea folosesc, cum le folosesc, ce folosesc la filmări, ce folosesc să-mi fie viața mai ușoară și așa mai departe. Chiar mă bucur că văd un pic de implicare în domeniul ăsta și mă bucur că sunt persoane care își doresc să-și înceapă un job în domeniul reparațiilor. Este minunat dacă aveți experiență în un pic de electronică, dacă nu aveți chiar puteți învăța, dacă simțiți că e ceva ce o să vă placă. Așa că vom începe astăzi primul episod din serie cu sculele mele. Nu știu, poate că voi vorbi și despre minimul necesar de care o să aveți nevoie, deși o să vedeți că sculele mele nu sunt chiar un exemplu mega potrivit pentru un începător, pentru că eu sunt un pic obsedat când vine vorba de scule și îmi cumpăr tot felul de nebunii doar pentru a-mi satisface plăcerile, nu neapărat că chiar este nevoie de ele. Iar apoi, cred că voi începe o serie de filme de introducere în reparații, mai mult pe bază de teorie. Cred că vom discuta despre legea lui Ohm și despre cum folosim aparatele de măsură, sursele în reparații. Nu foarte detaliat, pentru că nu sunt inginer electronist, sunt o grămadă de ingineri electronici pe care îi găsiți pe YouTube. Eu sunt doar un hobbyist, amator, vă spun lucrurile astea din perspectiva mea, da? Deci foarte simple, cum le-am înțeles eu, simplu și pe înțelesul tuturor, fără să aprofundăm extraordinar chestiuni de electronică. Da? Doar bazele care ne sunt necesare pentru a începe în domeniul ăsta de reparații. Bun. După aceea, sincer, dacă tot văd că sunteți interesați pe tema asta, cred că la un moment dat voi începe o serie de podcasturi cu prieteni, colaboratori, persoane care și-au deschis serviciuri în domeniu. Acum, din păcate, în cazul meu, cei mai mulți sunt cu serviciuri de telefoane, da? Dar vom face un podcast în care vom povesti cu ei, cu fiecare. Cred că o să adun câțiva să-și pună povestea lor de viață, cum au reușit în domeniul ăsta, ce au trebuit să facă, cât succes au și vedem cum decurge și partea. Cred că găsesc și ceva antreprenori din domeniul laptopurilor, de exemplu, sau serviciilor mai diversificate, nu doar de telefoane. Așa. După aceea aș vrea să încep o serie de live-uri. Încă nu am hotărât foarte exact în ce zi să le fac, dar cred că le voi face joia. Cred că ar fi cel mai potrivit pentru mine. Spun joi pentru că luni, marți, miercuri e destul de aglomerat, iar joi este ultima zi care o petrec aici în Cluj, fiindcă eu vinerea mă duc la țară și stau acolo până duminică seara. Da, mi-e greu să încarc toate sculele de filmat și să fac live-uri de acolo. Aici am un mediu izolat
și este mai propice. Și mă gândesc să încep o serie de live-uri joia, acum nu știu, scrieți și voi în comentarii, mă gândesc că să fie undeva în jur de o oră maxim, nu vreau foarte mult, sincer n-aș vrea să fac live-uri cu reparații, ci doar live-uri în care să stăm de vorbă. Și mă gândesc foarte serios să fac un giveaway la fiecare live, cred că voi oferi o reparație gratuită. Acum înțelegeți că eu nu fac bani din YouTube deocamdată, o fac doar din pasiune, așa că să vă gândiți, dacă trimiteți ceva la reparat, să nu trimiteți că ecranul spart, să pun un ecran nou, fiindcă nu pot să fac asta, ci reparații pe care le pot face eu fără cheltuieli extraordinare. Da? Și poate le facem împreună în următorul live sau nu știu. Condiția va fi să intrați în direct cu mine în timpul live-ului, o să afișez un număr de telefon, mă sunați și vorbim. Dacă aveți o reparație necesară, puteți să sunați liniștiți și apoi, nu știu, vom alege cumva un câștigător în fiecare săptămână. Da, sper să vă placă ideea asta. Eu cred că ar fi fain. Bun, hai să mutăm un pic camerele și să începem să vorbim despre scule. Bun, și cred că putem discuta un pic despre sculele de aici. Bun, cum v-am zis, nu sunt un exemplu bun de urmat. Vedeți că sculele mele tind să se înmulțească, mai ales sursele. Am o mică obsesie pentru asta. Da, hai că o luăm de la stânga la dreapta. Bun, primul lucru important este această stație de aer cald, care o vedem aici. Bine, aici mai este o stație de lipit de la Finirsi. Vă povestesc și despre aia imediat când ajungem la stații de lipit, dar fiind deasupra, mânerele am zis că le luăm ultimele. Stația de aer cald este un Aten ST862D. Bun. Am văzut multe chestii de genul, da, dacă ești la început, nu, ia ceva mai simplu, mai ieftin, că pe parcurs ce avansezi o să fie mai ok și îți iei scule mai bune. Nu, asta este o mare greșeală din punctul meu de vedere. De la început trebuie să ne luăm o stație de lipit de aer cald foarte bună. Este o deprindere care trebuie să o facem în timp, să ne obișnuim cu ea. Este destul de greu de lucrat cu ele, mai ales dacă ai o stație ieftină și proastă, riști să strici plăcile, este foarte greu de învățat cu ea, după aia te înveți cu aia proastă și rea și când îți iei una mai bună, realizezi că ai pierdut ani de zile de Ampixul și puteai să-ți faci viața mult mai ușoară. Bun, nu sunt o avere. Acum o stație de asta Aten sau mai este de la Quick ceva, versiunea asemănătoare, cred că e undeva pe la 150 de euro, ceva de genul, 200 de euro maximum, cam, cred. Nu știu, ne putem uita la prețuri după aia. Deci asta este Aten ST862D. Mai recomand în afară de asta de la Quick una asemănătoare, dacă căutați pe Google găsiți. Important este să căutați o stație de 1000 de W. Da? Deci dacă nu are de 1000 de W, nu-i ce trebuie. De asemenea, să fie cu ventilatorul în ea, pentru că sunt stații care au ventilatorul aici în mâner. Da? Alea nu-s de treabă, evitați-le. Asta este ce trebuie. Are pompa de aer înăuntru, este o pompă ventilată, nu-i din aceea cu vibrator, da? Foarte puternică, e super ok, vine cu tot felul de vârfuri și de mărimi și cred că este ușor de învățat cu ea. Bun, acum partea a doua mai sunt cele de la JBC. Dacă vă ține buzunarul, mergeți încolo, dar am impresia că sub 1500 de euro nu găsiți JBC. Mi-ar place și mie să am, nu zic nu, dar comparabil ca și ceea ce face, nu o să depășească niciodată acest Aten, chiar dacă e un JBC de 1500 de euro. Poate că este mânerul ăla mai subțire și mai ergonomic, dar atâta. Bun. Stația de aer cald am
terminat-o. Hai să discutăm și despre ciocanele de lipit. În ziua de azi, JBC-ul a inventat o chestie minunată și anume vârfurile astea. Deci asta sunt proprietatea lor. Pe vremuri trebuia să-ți iei de la ei stație, nu prea existau. Acum există o grămadă de chinezării, da? Și asta sunt pe numere. Asta este T210 mânerul, da? Și merge cu vârfuri C210. Asta este C245. Vedeți, vârfurile sunt mult mai mari și aia înseamnă că are o inerție termică mai bună. Acum, la telefoane este destul de greu de lucrat cu astea mari, așa că recomand astea. Mai există o versiune și mai mică, care este T115, am impresia că se numește, cu vârfuri C115. Nu, zic eu că nu este necesară și așa și asta are o inerție termică foarte mică, te chinui cu ea un pic. Bun. Acum, ca și branduri, eu am acel fân Irsi, care nu știu cum se numește, dar a fost foarte ieftină, deci cred că am dat 400 de lei pe ea și a venit cu două vârfuri, deci pot să schimb asta, să-i pun și de 210 și asta de 245 a ei și o grămadă de vârfuri. A fost chiar super, super ieftină, eu sunt super încântat de ea, merge ok. Așa, o am de mai de curând. Cealaltă stație, asta de aici, este acel AX1 care îl vedeți acolo. Este un AX1 Action, sau nu știu cum se numește pe limba lor, T3B. Da? Este foarte bună, o am, cred că de vreo 2 ani. Efectiv, nu cred că am schimbat un vârf, numai că le-am rupt din greșeală, că le-am scăpat, dar au ținut vârfurile alea, sunt Action și la asta altă stație sunt cele venite cu fân Irsi, dar și alea sunt ok. Acum, odată ce vă obișnuiți cu lucratul, nici nu o să le mai uzați așa de tare ca la început. Așa, și apoi trecem la sursă. Musai vă trebuie o sursă când faceți reparații, mai ales la telefoane. Deci fără sursă nu vă puteți descurca pentru că trebuie emulată bateria, deci punem sursa în locul bateriei și vedem ce consum are telefonul, ce se întâmplă. Numai un pic să vedem. Nu am acum la îndemână, dar o sursă, am și ceva veche, adică prima mea sursă nu este chiar veche, ea că e relativ nouă, cred că are vreo 2 ani, 3. Prima sursă care am luat-o, un Unity cred că este de 3 amperi. Da, de 3 amperi. O sursă de 3 amperi era ok pe vremea aia, încă nu se reparau iPhone 14, 15, 16 care consumă mult și are nevoie de putere mai mare. Doamne, așa de rău stau aici cu camera între picioare. Bun. Sursa asta eu vă recomand din toată inima, acest ovon. Este cam 150 de euro cumpărată din Europa. Este un ovon P4305. E o sursă liniară, chiar dacă e cu butoane, o vedeți, e liniară, e grea, are vreo 5 kg. E o sursă de 30 de volți, 5 amperi. Da? Am luat-o pentru că are 30 de volți și 5 amperi, a fost practic a doua sursă a mea. Mi-a plăcut că o puteam, prima sursă care am avut, acel Unity, nu-l puteam lega de calculator și eu cum am vrut să încep să filmez, mi-a plăcut să am ceva sursă care are un soft și o pot filma în OBS. Deci, cum spuneam, pe Eleshop, de exemplu, eu nu cumpăr din China. Sincer, foarte, foarte rar. Finirisul ăla l-am cumpărat din China, stația Action din China, stenciluri, pastă de lipit, alea le-am cumpărat din China că n-am avut efectiv altă opțiune, dar în rest, dacă e să cumpăr cu scule, eu cumpăr din Europa. Și mai exact cumpăr de pe eleshop.nl, e un magazin din Olanda. Eu, cum am firma plătitoare de TVA, mie mi-l vând fără TVA, că e taxare inversă și au numai scule de calitate, sunt super ok, transportul e foarte ieftin. Mă enervează să dau banii la chinezi, sincer. Bun, o
Altă sursă este agilentul ăsta de jos și ăsta este aparatul de măsură, este un HP. Acum hai să vă povestesc un pic despre HP, Agilent și Keysight. De fapt totul a început ca și HP și prin anii 90 HP făcea și calculatoare, făcea și instrumente de măsură, făcea și instrumente de laborator medicale folosite în cercetare, în laboratoare medicale și așa mai departe. Și prin anii 90 HP-ul s-a hotărât să-și despartă diviziile astea și divizia de instrumente de măsurare și medicale s-au transformat în Agilent, da? Prin anii 90 cred că. Iar apoi, mai târziu, prin 2013-2014, ceva de genul ăsta, divizia aceea Agilent și-a separat producția și s-a despărțit, a rămas instrumentele de măsură, instrumentele de laborator au rămas în continuare Agilent, deci cele medicale, iar instrumentele de măsură, surse și osciloscoape și chestii de genul acela au devenit Keysight, dar practic ele au cam aceeași arhitectură, sunt niște scule foarte faine, foarte bune și destul de scumpe. Am vorbit de sursa aia, hai să vorbim de sursa asta. Sursa asta este un pic zgomotoasă, este o sursă de, poți să alegi, între 0 și 15 V scoate 7 A și între 0 și 30 de V scoate 4 A maximum, da? E o sursă super ok, cred că o găsiți second hand undeva la 500 de euro, 400 poate dacă sunteți norocoși, este un Agilent T3632A. Ea de nou a fost 1000 de euro, sincer, cam ăla le era prețul. E ok, nu-mi place că e zgomotoasă, are un ventilator, ea este o sursă foarte mare, are 8 sau 9 kg, cred că tot liniară, toate sursele mele sunt liniare, inclusiv vechiul Unity. E liniară, nu o folosesc foarte des, tocmai din cauza zgomotului. O foloseam pentru a injecta tensiuni când era nevoie, să vedem unde este un scurt. Mai nou am luat Keysight-ul ăla de deasupra, care este mult mai mic, este un E36103A. Aia este o sursă de 20 de V și 2 A. Da? E o sursă slabă, de exemplu cu sursa aia Keysight nu pot să butez un telefon de la iPhone 14 în sus. 13, 12, 11, X și așa mai departe merg, că nu depășesc cu mult 2 A, dar 14, 15, 16 care au nevoie de 3 A, 4 A, au spike-uri și către 5 A, nu o pot folosi, dar o folosesc foarte des, zi de zi, o folosesc la injecție de curent, la testări la telefoanele astea mai slabe, care nu necesită așa mult curent și așa mai departe. O să vă arăt imediat și care este diferența între sursa asta, sursa Agilent-ul și Keysight-ul și sursa cea ieftină, da? Și o să vă fac un exemplu. Bun, hai să încercăm un pic să iau o placă. Hai să luăm o placă de iPhone 12 Pro. Să vedem dacă e un exemplu bun. Numai un pic. Să tragem sârmele astea și voi conecta cablul acesta 12-15. Bun, hai să vedem dacă asta e un exemplu bun. Sper să nu ne facem de rahaua. Bun, placa este conectată la sursa asta OVON și apăs acum butonul, da? Vedeți că a consumat 50 de mAh, au apărut acolo sus și după aia a rămas în 0. Și practic asta e placa mea pornită, mă rog, alimentată, da? Cu un consum de, scrie acolo, 0 amperi, 0,000. Bun, hai să mutăm pe sursa asta, de exemplu. Numai un pic, că mi-e greu să manevrez aici. Bun, dăm un recall la 4,1 V, da? Și pornesc sursa și fiți atenți ce se întâmplă. Oameni buni. No, vedeți? Nu vedeți așa-i? Hai să
facem un pic de zoom, să vedem dacă reușim. Ce vedem acolo? 0,328 de miliamperi, da? Sunt telefoane mai vechi, cum sunt, de exemplu, XS-ul, care consumă către 0,500 de miliamperi, 0,600 de miliamperi, da? Deci vedeți totuși cât sunt de fine astea, da? Față de aia la altă care nu sesizează consumul ăsta mic. Hai să trecem mai departe, o să opresc sursa asta pentru că e un pic zgomotoasă și mă deranjează. Oprim și asta și trecem mai departe la multimetru. Multimetrul este un HP 34401A, e extrem de vechi. Nu știu de prin ce ani, dar e vechi. Sunt niște multimetre de 6 digits sau 6 jumate, nu știu, 6,5 digits. Oricum niște multimetre extrem de bune, chiar și în ziua de astăzi sunt extrem de bune. Am dat pe el, cred că $200, l-am cumpărat din America. Nu de extraordinar de mult timp, $200 a costat defect. M-a costat transportul, cred că vreo $60 și taxele, 260, și m-a mai costat piesele încă vreo $30, $40, nu știu. Au fost 3 amplificatoare operaționale, trebuie să schimb, sunt destul de scumpe, fiindcă sunt de precizie, făcut de Analog Devices, am găsit numai pe Mouser. În fine, au fost destul de scumpuțe. Să zicem că am ieșit undeva la $300, €300, ceva de genul cu ea. Este o sculă excepțională. Acum, v-am zis că mie îmi place să le înregistrez, așa că am ales numai scule care se pot conecta la calculator și toate sculele astea discută pe protocolul SCPI. Au teoretic de la producătorul lor cât un soft. Acum, cel de la HP, Agilent, Keysight, în general costă și în general nu îmi place, așa că mi-am făcut eu softurile mele. Bun. Și ca să vă arăt exact, hai să pornim un pic OBS-ul, pornim o înregistrare aici. Bun. Și hai să pornim softurile mele. Le trag aici pe ecran să le vedeți și voi. Asta este multimetrul. Asta este un USB supply. O să vă povestesc imediat despre ce este vorba. Asta este o sursă și încă o sursă. Da? Bun, hai să le pornim. Să pornim, de exemplu, sursa asta. Și să începem cu multimetrul, care este, cred că asta. Da, vedeți? Și avem aici citirile. Astea sunt, toate softurile sunt făcute de mine, se conectează la aparat, pot să-l setez pe ce doresc, continuitate, diodă și așa mai departe. Ăsta îl copiez, folosesc și îl pun în OBS. Observați că sunt softuri de Mac, le-am făcut săptămâna asta pentru că până acum le făcusem pentru Windows, nu mă prea pricepeam la Mac, la programarea în Swift, dar acum văd că am reușit să o scol la capăt. Bun, Ovonu este sursa asta de aici. Hai să vedem, nu mai știu ce serial are ea, oare asta o fi? Ia să vedem. Da, asta este, la nimerit, ați văzut. Am pornit sursa, apare curentul acolo. Hai să legăm alimentarea și vedeți că avem și un grafic. Să vedem dacă reușim cu o pensetă și cu ochii mei ăștia doi orbi, dacă reușesc să pornesc placa, dar mă îndoiesc că voi putea fără microscop. Fiindcă nu văd bine, am o idee vagă unde e pinul de power. Da, uite că am reușit, da? Deci placa asta, am pornit-o cu penseta, nu știu cum mi-a reușit. Și așa este softul, vedeți? Și apare acolo, vedem graficul cu consumul, vedem voltajul,
și cam atâta. La fel, asta o pot tăia de aici și o pot folosi în OBS. Asta de la Keysight este de la sursa asta mică, este absolut identică, iar asta de USB este un USB supply pe care, de exemplu, oare ce să leg? Stai să leg telefonul meu. Bun, telefonul meu îl leg aici și vedem acum pe supply, da, s-a conectat 5V consumă și, 5V primește și un consum de 4,6, el se încarcă, da, cred că e aproape încărcat telefonul, nici chiar, e la 70. Ok, ea negociază, practic e legată de un încărcător de Lenovo de laptop pe USB-C, deci ar trebui la un moment dat să negocieze și către 20 de volți. Cam asta ar fi. Ce mai e de menționat la sursele astea? Da? Revin la surse, o să vedeți, aceea are două posturi, 1, 2, negativ, pozitiv, bine, și un ground, care nu îl folosim. Și dacă observați bine, Agilentul și Keysight-ul are 4 posturi. Da? Și sunt plusul, minusul și 2 fire de sens. Aia înseamnă că ați văzut că și pe telefonul meu apărea 4,9 volți, fiindcă pe toate firele alea avem o cădere de tensiune depinde de fir, de cât e de gros. O să vedem cu legea lui Ohm ce se întâmplă acolo. Cât e de lung, cât e de gros, există o pierdere de tensiune pe fire. Ca să evităm asta și sursa să fie conștientă de chestia asta, pe cele două borne ne vine plusul și minusul, iar pe astea două, la fel cu două firicele, le legăm în același loc pe placa de bază unde testăm și practic are un feedback de câtă tensiune ajunge pe placa de bază și dacă el simte pe firele alea de sens, pe bornele de sens, simte că tensiunea este mai mică fiindcă este o pierdere, atunci el va injecta mai mult curent. Da? Deci cam asta este toată deșteptăciunea din ele. Atâta deocamdată despre sculele mari. Da? Ce să zic? Pentru început pot să vă recomand sincer acest multimetru. Da? Deci eu am început cu un multimetru din ăla de birou, de mână, de fapt, handheld, cum îi zice. Am folosit ăla o perioadă, după aia v-am zis că am vrut să încep să filmez și să postez pe YouTube. Ăla mi-era greu, îl filmam cu o cameră web, să se vadă așa. Pe aia mi-a trebuit ceva multimetru care să-l pot afișa. Mi-a luat un Unity, care era, cât era? UT181A, un multimetru foarte, foarte bun, dar era foarte mare, era handheld și nu mi-a plăcut foarte mult. Avea și acumulator, trebuia să-l tot încarc, trebuia să apăs 10.000 de butoane până se conectau toate. Da? Și în final am ales să merg către multimetrele de bench și l-am luat ăsta, cred că a fost vreo 90 de euro pe Eleshop. Este un multimetru, atenție, nu-i de începători, adică nu-i de începători, e de oricine, dar este 90 de euro și este un multimetru foarte precis. Foarte precis. E un pic lent, bine, nu se compară cu HP-ul ăla la viteza, nu se compară nici la precizie, nici la numărul de digiți, dar față de alte multimetre, ăsta e grozav. Îl băgați în priză, n-are nicio treabă, el va merge la nesfârșit. Fără probleme. Încă cu ăsta l-am reparat pe ăla. Deci toate bune. Ce mai folosesc? Nu este extraordinar de necesar, dar e fain să ai. Este un osciloscop. Asta este un Rigol DS1504Z. Da? Nu-l țin mult, că mă doare mâna. E foarte greu. Așa. Observați că e pe raftul din spate, îl folosesc destul de rar. Numai când e nevoie, îl iau și îl folosesc. Da, nu aveți nevoie
În 99% din reparații nu aveți nevoie de osciloscop. Doar dacă sunteți voi mai obsedați, puteți să vă luați unul. Bun, și astea sunt scule de bază, zic eu, de care aveți nevoie. Deci, vă trebuie aerul cald, vă trebuie ciocan de lipit. Dacă nu faceți telefoane, luați-vă doar 245 sau luați-vă combo ăsta care are și 245 și 210. E 400 de lei, dar e extraordinar, vă zic, de la Finirsi. Eu nu sunt fan chinezării, dar asta chiar m-a impresionat și a fost ok. AX1-ul ăsta iară este bun, doar că au fost, la vremea lui țin minte că a fost destul de scump. Vă trebuie aer cald, ciocane de lipit, un multimetru, asta este o chestie genială, și o sursă la alegere. Puteți să găsiți tot felul de surse și apoi nu mai discut că vă trebuie de asta de UV curing, da? Lampă UV. Vă trebuie fel de sacâzuri, de fluxuri, de paste. Am încercat 1000 și una de astea și încă nu sunt hotărât. Folosesc foarte mult sacâz, ce-i drept, dar din păcate câteodată este nevoie și de mult flux. Da? Și am încercat de toate. Cu chinezii nu pot să fiu consistent. Mi-a plăcut la început un flux de la Mecanic, a fost extraordinar. Dar de câte ori comandam borcane de așa mari, nu știu de cât 100 de mililitri, habar n-am, țineau ceva, când comandam altul, aceeași brand, aceeași culoare, borcanul, aceeași, altă mizerie era înăuntru. Deci nici cum nu erau două rețete identice, una după alta. M-am enervat și în final cumpăr flux de la Chip Quick de pe Eleshop. Da, e mai scump, dar așa și mai departe. Nu o să vă bat capul că nu cred că e așa important ce fel de cositor folosesc, ce fel de tresă folosesc. La telefoane vă trebuie musai o plită, da? Deci o plită ca să desfaceți plăcile, toate plăcile astea multistrat, de la iPhone-ul X în sus, ai nevoie de plită, asta o recomand, iRepair MS1, plitele astea sunt interschimbabile, astea sunt pentru X, XS, XS Max 11 și toată seria de la 11 și după aia luați de 12, de 13, de 14, 15, 16 și acum așteptăm să iasă pe țeavă și 17-le. Bun, vă mai trebuie dacă faceți telefoane, deosebi sitele, da? Sitele eu le-am cumpărat pentru fiecare model în parte, că-i 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Pentru fiecare le-am luat și cred că am luat pentru Mac-uri vreo 2-3 site, dar nu am prea avut nevoie de ele, poate numai la chipurile alea de USB la CD-uri, dar în rest la alte chipuri mi-au potrivit câte o sită de la ceva iPhone. Bun, hai să schimbăm camera și să revenim la ultimele cuvinte despre scule. Ok, am revenit. Sper că ce am filmat până acum despre scule este ceea ce vă așteptați. Dacă nu, vă rog să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să mai aprofundăm pe tema asta. Acum eu v-am zis că oricum vom aprofunda, fiindcă vreau să încep o serie de tutoriale despre legea lui Ohm, despre cum funcționează componentele electronice, măcar asta de bază care le întâlnim toată ziua, rezistențe, condensatori, diode, tranzistori, MOSFETs, cum folosim aparatul de măsură, cum folosim sursele și chestii de genul ăsta. Chiar vă rog să-mi scrieți în comentarii cum vi s-a părut până acum, dacă ideile mele sunt ok, dacă vă place și ideea de live, ce ați vrea să vedeți în live-uri, vreți să vedeți o reparație sau vreți să povestim așa chestii generale. Sincer, putem face și reparații, doar că reparațiile mele sunt în general reparații de telefoane care sunt destul de lungi, iar live-ul meu aș vrea să-l păstrez în limita a o oră. Da? Cum ziceam, aș vrea să-l fac joia,
și cel mai probabil joia de la 7 seara și v-am zis în live voi face un giveaway, o reparație în fiecare săptămână dacă sunați și intrați în legătură directă cu mine. Mai multe detalii cred că vom discuta pe parcurs. Până acum ăsta este episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut episodul din seria nouă. Mai mult ca sigur voi face și niște reparații zilele astea și o să le postez și pe alea. Așa că ne vedem până data viitoare. Vă salut, mulțumesc, dați-mi un like dacă vă place ceea ce fac, subscribe dacă n-ați făcut-o și ne vedem data viitoare. Salutare!